titiric. Hai, tata, hai și tu, hai. Hai, titirică. Hai, titirică. Titirica. Deus, uite, gata aici. Bărbat. Ata fetiț. Și da, titiric. Uite. Fetiță, ăsta-i bărbat, am greșit eu, ăsta-i bărbat. Iată-i tot bărbat, uite mă ce mari sunt eu aici, am crescut. Uite mai cățelul. Mai e unul de ascuns pe acolo. Pe crămiara! Pițigoi. Sasha? Lasă-o, Sasha. Lasă să filmăm un pic. Lasă-o că ea e jăgărât acum, e după naștere, adică după fătare. Sasa. E la refacere acum. Uite, vină încoace. Atâta e fata lui tata aici. Prietele, frumoasele, lăboasele. Căldura asta îi moleșește de tot. Ce mă... Bă, bate, băi, ce faci? Uite, băiet, băi, uite, tata, uite, aici. Hai, ia lătrați voi. Când aveți voi chef, lătrați, faceți scandal, vă jucați. Acum nu mai ziceți nimic, eh? Hai, titireilor, hai. Hai, bătă, hai. Puturuților. Hai că ați mai rămas numai 4. Am mai rămas 4. Băieți.